Salutare, bine am găsit la primul let's play cu World of Metin 2 România. Normal. Am creat deja caracterul, am deja și levelul 18, ore de joc 2. Băi, hai să intrăm și noi să jucăm o leacă. Primul meu let's play cu Om de România. O să fac foarte multe, dacă ține serverul, o să fac multe let's play-uri cu World of Metin 2 România. World of Metin cel mai tare joc, intrați acum. Da, dar știam și noi. Credeam că i-am dat lor care am zis World of Metin 2 cel mai tare, așa. RIP. De ce? I-a dat bani de 3 zile și așa fac ăștia când dă un ban ceva toți, RIP. Bă, deci primul meu let's play nu o să fac cine știe ce, doar o să cresc și atât. Și o să mor, bineînțeles. Ia licoare roșie și licoare... Opa, am făcut level. Am băgat un punct și la vârtej, pentru că, na, deci nu pot să dai așa numai din hit. M-am obișnuit să dau și cu măcar o magie și am băgat direct la vârtej. Cred că am băgat bine. Da, adică așa am băgat eu pe toate metele, no problem. Bă, sper să aude și melodia pe fundal. Da, se aude. Da. Salutări leșune. Clar. Deci, fan Codrin Bradea. Cum mai eu și eu, din când în când, chiar foarte handicapat omul. De fapt, așa se face, adică e chiar foarte inteligent, dar îl face pe nebunul. În fine, ia să băgăm și la STR, pentru că am băgat doar la vitalitate și acum încep să dau și unul aici. Turmes Teo. Ia să-l căutăm pe Teo, să vedem ce a făcut săracul. A zis RIP. Tine te-a jinit, bă. Ce dracu a scris ăla? A scris te-a gil... Pula mea, nu știu, nu înțeleg. RIP Teo. Acum toți RIP Teo. Bă, ia să vedem dacă facem și noi level 20 despre ăsta. Nu o să fac foarte lung cum fac eu de obicei alte de fapt nu mai am făcut doar pe Alaska și pe RH un PvP și nu o să mai fac vocal pe RH. N-are rost, zic eu. Adică plana mea e PvP-ul, dacă o să filmez să fac același lucru de 100 de ori. Și din cauza asta am zis mai mult o să fac Om de România, să fac foarte multe despre el cu Om de România și da, deci cred că am zis de vreo 10 ori Om de România, n-am nimic. Merge. Să vedem așa și red regat. Opa, l-am afilat roșu plus 9. Deja au început ăștia, de fapt din prima zi, primele 5 minute, nici chiar 5 minute, așa zic eu. Dar de când s-a deschis serverul și peste jumătate de oră am văzut, ăștia aveau FMS-uri, PFN-uri, banana de astea de level 30. Unul am văzut că avea cupa competenței și bă, de să-mi bat piciorul într-una de ăștia, bă, muci și bani să-mi bat piciorul. Îl bag, dar n-am unde. 240. Amin. Bă, ești nebun. Vai, frate. Da, știi că s-a băgat și evenimentul ăla cu fără clar pe mână. Of, doamne, că... Deci ăsta dă mut tuturor. La toți, frate. Haha. Deci, LOL. Uitați. Bă. Da, și voi.
și stați liniștiți și nu s-a oprit încă mai de. Frate, deci, doamne, bă, 60 de minute, uite, ăsta are record, 240 de minute. Nu știu ce-o fi zis, că... Așa, da, nu? Hai să dăm, cum să nu dăm? Dăm mut la toți, ce are. Ori suntem Game Master, ori nu mai suntem. Știu că zice Game Master, da. Da, zic eu Game Master. Băi, ați înțeles voi ce n-ai, nu trebuie să vă explic absolut tot. Așa mă, da, nu, hai să vedem dacă se umplă asta până la sfârșitul display-ului, e perfect. Așa, ia uite, mamă, bă, deci nu pot să cred. Ua, doamne, bă, frate, cum se dă mut aici, mai ceva ca pe global, adică om 2 global. Băi, deci nu cred. Băi, frate. Hai de capul meu. Băi, frate, deci tu-ți dai seama. Nu cred așa ceva. Doamne, câtă... Și uitați voi, deci nu se oprește, dă în continuu. Nu știu. Cred că faci intenționat. Dacă faci intenționat sau... Pentru că, pana mea, deci bravo cum așa, gemea așa, da. Nu știu. Să le fie țărâna ușoară. Vai, mamă, ce tare a fost asta, să le fie țărâna ușoară. Bă, m-a scos, las că, da, tai partea asta și o să revin când, da. Bun, am revenit. Bă, îmi pare rău că nu mai pot să văd aia care dă mut sau asta. Adică pot să văd, dar nu știu dacă, da, vedeți, trebuie să dea iar. Oricum era, nu știu, vedea. Doamne! LOL. Nu. Record. Să știi, ăsta chiar a făcut record. Bă, nu cred că o să fac level 20 pentru că mi-a prea mult. Și nu vreau să-l fac mai mult de 10 minute pentru că na. Oricum ați văzut și voi cât de activ este stafful pe om de România. Eu zic să vă apucați și voi. Nu că vreau să fac reclamă sau asta, dar merită. Adică de joc de ieri și nu știu, cred că merge. Un server foarte tare pe VB Hard, ăsta da pe VB Hard. Așa. Bun, n-am mai dat mut, din păcate. Dar ar fi tare să fie un GM să-și bată joc de server. Știi, să dăm la fiecare mut. N-are ce să-i facă, știți, dar... Na, pana mea, își bate joc de server. Adică, cred că are ce să-i facă. Nu? Da, nu știu. Oricum, bă, foarte tare să mie îmi place că stafful e activ ca mereu, chiar dacă nu sunt așa de mulți în staff. Zic că e mai bine, chiar dacă mai puțin, dar puțin și buni se descurcă foarte tare. Nu o să fac level 20 în acest let's play, o să fac în altul, adică nu știu dacă să fac într-un let's play level 20, poate o să încep cu al doilea let's play când o să fac level 30, mai evoluăm și noi leacă. După cum vedeți, n-am nimic așa bun. Colierul ăsta cu 20% pentru zătoare care mi-a căzut pe jos, n-am găsit așa. Anunț gata, n-am mai dat. Deci ăsta a făcut record. Set, nu mi-a făcut foarte frumos. Record, bravo băi băiete, n-am nimic, nu știu ce să zic despre tine, ești foarte tare, ai făcut un record. Dar eu pe Hammer care am primit 9 mut, na, ăla da, record. Așa se da acum, da, bă, hai să închei și eu let's play-ul ăsta aici. Asta a fost primul let's play, primul meu let's play după Om de România. O să mai fac, vreau să duc această serie până la vreo 50 de episoade, cred. Da, dacă ține server, dacă nu, asta e, o să încep cu altul. Ăsta a fost primul meu let's play, nu uitați să te abonați la canalul meu să mă susțin. La revedere. Și nu uitați să dați și un like dacă vrei, da. La revedere.